puteai să fii aici, că era mega periculos, mai bandiți. Și că trebuia să plătești de 3 ori taxe ca să intri aici, ca să... Deci plăteai taxă să intri pe teritoriul acestui cartier. Puteai să plătești și murei. Hai, dacă punem ajuns. Suntem în El Salvador, respectiv în San Salvador. Ceva de neimaginat. Nu m-aș fi gândit că putem să găsim asta în San Salvador. Un oraș care a fost atât de bântuit de violență și de chestii ciudate. Această investiție a fost realizată împreună cu statul chinez, undeva la vreo 54 de milioane de euro. Salutare din San Salvador, capitala El Salvador. Era obișnuit să-i se spună chiar capitala mondială a atacurilor și a periculozității care a existat aici. Dar cum? A crimelor, a omuciderilor. Deci suntem într-un loc al naibii de periculos. Suntem aici în fața cazării, unde am chemat și Uber-ul și uitați-vă numai câta mai gardurile de sârmă ghimpată sunt peste tot pe acolo. Salutăm și pe prietenul nostru Jasper din Germania. Deci pronunția depinde de la un om la altul, mie niciodată aproape că nu-mi iese. Și acolo sunt și sârmele ghimpate de la casele de vis-a-vis. Uitați-vă, zici că ești la pușcărie aici. Se vede că în urmă cu 2 ani maxim, în urmă, aici lucrurile stăteau cu totul altfel, iar ceea ce s-a întâmplat de curând pe aici este, să sperăm noi, o minune, și anume președintele Bukele, în momentul de față, cum zice, Bukele și mai cumpăr numele mic, Naib, că pare că am copilărit împreună, a făcut o curățenie radicală în care se afirmă că am scos toți vagabonții de pe stradă care erau cu arme, cu droguri, cu nenorociri, făceau atacuri pe aici peste tot și pur și simplu oamenii nici nu puteau să iasă pe stradă. Ei, noi ne-am îndrăznit să ieșim pe stradă de data asta. Verificăm încă o dată ușa. Mai ia-ți bine, închizi bine ușa. Ok, good, I'm safe now. Deci am închis și ușa, ne-am ferecat, uitați pe aici, cu zăbrele și suntem gata să mergem să explorăm centrul orașului. Avem oarecum și un plan, dar încă o dată amintiți-vă, suntem în San Salvador, capitala El Salvador, locul în care se poate plăti cu Bitcoin, chiar și o brețară dacă ți-o cumperi, și este deci cu totul o țară absolut diferită și radical schimbată față de ceea ce am mai văzut până acum. Oameni buni, dacă n-ați făcut-o deja, în susținerea tot ceea ce facem noi aici și a acestui canal al vostru de YouTube, apăsați pe butonașul roșu pentru subscribe ca să aveți notificări și în viitor și lăsați-ne și nouă un like, ne ajută foarte, foarte mult să ajungem la și mai mulți oameni frumoși, așa ca și voi. Buenos días, necesitas el code? Buenos días, señor. El teatro, sí. Centro histórico. Sí, sí, sí. Señor. Mamă, ce aflăm aici de la domnul care conduce eu bandiți. Ahí reinaba pandilla. Că aici era banda cu bandiți. Ellos reinaban ahí. Era bien peligroso. Și că era mega periculos și că dacă vrei să No era intri aici, recomendable andar aquí. Wow. Hace 3 años atrás. Sí. Ahora no, hombre, ahora es bonito. Andar caminando ahí, venir a comer. deci ați auzit ce Qué zice? bueno. Că nu puteai să fii aici, că era mega periculos, mai bandiți. Și că trebuia să plătești de 3 ori taxe ca să intri aici, ca să... Deci plăteai taxă să intri pe teritoriul acestui cartier. Asta Por ahí vivo yo. A Increíble. 5 minutos va. ¿Y qué juegan? ¿Fútbol? Îți dai seama, Sí. Da, nu asta era problema, că plăteai și puteai să mori. ¿De qué deci equipo puteai să es? plătești și murei. măcar nu era- Internacionalmente Barcelona. Ajá. Bueno, Hai, dacă punem vamos a ajuns. ir de Múnich. Vaya Múnich es Ah, Alemania. Am ajuns în centru, unde în spate aici se vede Biblioteca Națională. Se vede în spatele meu ce frumoasă și ce mare e, o clădire nouă, după cum se poate vedea. Este super faină. Și ce pot să vă spun este că pe aici pe unde mergem, unii oameni își acoperă fețele când îi filmăm, adică când filmăm așa vlogul. Nu știu dacă au ceva de Nu știu, a ascuns fost sau ciudat. foarte ciudat. Poate o chestie de religie, nu știm ce se întâmplă, dar în orice Dancing caz Queen. suntem cu ochii mari
și cu băgare de seamă. În piațeta aceasta centrală, unde este mega cald deja, sunt 357 de miliarde de grade, este acolo Catedrala Națională, acolo este biblioteca de care v-am spus mai devreme și ăsta, Iasmin, ce e aici? Palatul Național. Palatul Național. Perfect, deci totul e pe bază național, da? Deci Biblioteca da, Națională, da. Palatul Național, Da, suntem în Catedrala capitală, îți dai Națională, seama. suntem în El Salvador, respectiv în San Salvador și hai să vedem dacă putem să intrăm, să vedem ce putem să vizita. vedem. Oricum e foarte multă securitate pe aici, pe care ai remarcat. Era să țin Am văzut eu porumbele. că cel mai periculos lucru din capitală sunt porumbeii ăștia, că sunt nebuni. Sunt un pic sinicigași, nu? It was on a wide shot, so we can have all. Very nice. Okay. Thank you so much. You're welcome. You're professional. We try. Am adus Iasmin aici la Catedrala Națională și ghicești ce noutatea zilei este că e închisă catedrala. Deocamdată se deschide la ora 4:30. Ei nu prea sunt obișnuiți să vadă turiști, nu știu dacă ai văzut, toată lumea se uită că la noi ne salută. Sunt, Normal, pentru că era periculos înainte și nu venea nimeni. Da, deci chiar n-am avut sentimentul ăsta nici măcar în Columbia, cum îl avem aici, că oamenii se uită super curioși la noi. Adică tot ceea ce s-a întâmplat se adeverește pe aici. Mă distrează al nostru că e cu pizza în mână, am zis că arătăm ca niște turiști clasici, mâncăm pizza practic din mers. Vedem aici cum se holbează, v-am spus, lumea la noi. Este imposibil să trecem neremarcați. E fain, oamenii, uite, vezi, râd, se bucură pe stradă, se pare că parcă aș fi fost eliberați, cam așa se întâmplă să fie Chiar treaba au asta. fost ce bine Da, eliberați. chiar a fost, da. O, Doamne, ce înseamnă o țară chinuită. Ne fac cu mâna. Le fac cu mâna, exact, sunt surprinși să vadă turiști. Grazie, amigo, gracias. Vin să ceară bani prin diverse forme, nu știm exact care este adevărul din spate, dar noi trecem uneori așa A, și să mergem după aia la cafeneaua asta. la cafeneaua, nu? Ne bucurăm așa să mergem, După teatru. să mergem nestingheriți pe Uite aici. statuie. Statui, da. Suntem în fața Teatrului Național. Ia uitați ce clădiri frumoase sunt pe aici. Și Acum piațeta am arată... observat, e foarte multă poliție. Este Ai văzut foarte pe multă militari? poliție, da, militari, da, sunt cu trancare din alea, v-am zis, ca în filmele cu Rambo, deci au pistoale, băi, fraților, uitați, se vede și în zare, este un militar, au puși din alea de război, deci nu sunt din alea, sunt puși de război. Ora, Și noi suntem se cu poate băgare de intra? seama așa, că nu se știe aici când se întâmplă să fie vreo ora, chestie care... Na. uh, Deci, după cum vedeți, toate clădirile acestea sunt spectaculoase, sunt frumoase, însă ciudățenia este că peste tot, fie nu se poate intra, fie nu-i program, fie este o taxă de $5 să intri, ceea ce e un pic ciudat, pentru că Mi se abia pare bagi nasul și mult pleci. 5 dolari, adică am știți că în Nicaragua am fost în muzeul de artă Da. și era 3 dolari și era cel mai mare muzeu din America Latina și a Da, fost exact, și super chiar frumos. avea experiență. Aici mi se pare că e un pic cam scumpeanu. Au niște taxe ciudățele. Mă rog, noi avem mai mult să vedem orașul, nu neapărat să intrăm în clădiri. Hai să vedem cum se prezintă și cafeneaua. Ia uite, o cafenea destul de clasică, așa, dar e bine că au aer condiționat înăuntru, că crăpam de cald deja. Ne-a venit și cafeaua, a venit și cheesecake-ul. Și a venit și limonada, nu știu dacă ai văzut-o. Aia era ta. Cafeaua e super bună, eu am tăvărât pe... N-ai vrut cafea, ai zis că tu vrei ceva de E aici. super bună, că sunt un pic cam trezit de dimineață și dacă beau prea multă cafea, mă agită după aia. Dar rămâneți alături de noi pentru că vom merge să mai vizităm și zone mai periferice, nu? Ai zis că vrei să mergem pe undeva mai prin periferie. Dar ce frumos sunt copacii ăștia, vezi? Ce copacii sunt ăștia? Că știi că și în țară mi-e plăcea tare mult să văd copacii ăștia și mulți oameni m-au amărât, sincer. Sunt foarte mulți oameni care cerșesc. Da? Dacă ai remarcat, da, și vezi că multă poliție, uite și pe aici câtă poliție s-a adunat de când a venit până acum. Noi ne uităm ca niște ghiocei la flori și la tot ceea ce ne înconjoară. Mergem pe aici liniștiți cu speranța că totul va fi bine, deși v-am spus, avem așa mici strângeri, când mai vedem, mai sunt niște fețe dubioase pe stradă și avem mare grijă. Bagă telefonul eu. Ia să băgăm și telefonașul, să fim cât mai puțin expuși. Cum mergem să intrăm și în Biblioteca Națională El Salvador. Ia să vedem cum arată Biblioteca Națională. Aici este cumva, îți amintești, Iasmin, când mergeam eu cu tine
la Biblioteca Națională din București să Învățăm? învățăm, da, tu mai ales. Făcusem și eu abonament, mă știau doamnele alea la intrare. Ca să stai cu mine, eu... Hola, la revisé? Deci am decis să intrăm și în Biblioteca Națională, Iasmin este controlată, ăla. No video. Ok. Deci aici sunt și cărțile la Harry Potter, ia uitați-vă ce delistări au aici și cât de bine arată. Și mi se pare absolut incredibil ce fain e totul aici, adică la modul că toate sunt din acestea super mega scumpe și sunt o grămadă pe care le-au listat. Ia uite ce colecții. Da, absolut incredibil. Serious, the box. Absolut incredibil. Se vede că este o investiție masivă pe care oamenii ăștia au făcut-o aici și mi se pare foarte, foarte tare că se întâmplă treaba asta. Mamă, cât de mișto e Lego ăsta din Hobiții, uită-te! Da, wow, ce foarte tare. Da, deci chiar foarte, foarte tare tot ce au venit pe aici listat. Așa arată Biblioteca Centrală din San Salvador. Wow. O investiție masivă pe care oamenii ăștia au făcut-o și permite-mi, Iasmin, să spun că arată mult mai bine decât Biblioteca noastră națională. Nu facem comparații, dar... Nu, dar acolo au Star Wars și peste tot Ia să vedem și pe acolo ce au. Ia. Uitați-vă câte lucruri superbe au aici. Da, incredibil. Deci au stand doar pentru Star Wars. Asta înseamnă, deci oamenii ăștia sunt super deschiși către nou, către... Adică tot ce se întâmplă aici, uite, Madonna, mega cărți și... Adică se vede ca o deschidere masivă către informații. Și chiar sunt o grămadă de tineri care se adună și citesc. Da, foarte tare. Doamne, ce frumos arată și pe aici, uite cât de mișto e fain colțul ăsta. Deci pentru noi, ceea ce se întâmplă în această bibliotecă este ceva de neimaginat. Nu m-aș fi gândit că putem să găsim asta în San Salvador, un oraș care a fost atât de bântuit de violențe și de chestii ciudate, acum să devină un asemenea hub. Și uitați-vă că aici e o familie, sunt niște oameni care practic sunt aici și studiază. Spuneam că sunt PlayStation-urile și practic jocurile unde poți să vii și te joci gratuit, e incredibil. Ia uite, vii frumos și jocarea gratuită. Tare rău de tot. Doamne Dumnezeule, oameni buni și frumoși, ați văzut ce fabulos este tot ceea ce se întâmplă aici, adică pentru mine este total neașteptat să vedem o asemenea bibliotecă atât de bine dotată. A fost o bucurie a ochiului să vedem atât de multe cărți frumoase și rare, adică super scumpe, super scumpe. Da, frumos și bine îngrijite. E clar că oricum locul e deschis de curând, nu are mult timp. Și ne-a plăcut să vedem mulți oameni localnici care veneau cu copiii să vadă cărți, să învețe. Nu ai nicio scuză, adică să zici nu-mi permit, nu erau chiar erau orice gen. Exact, era un family time așa de calitate. Aici am ieșit pe o terasă, unde ne bucurăm de muzică occidentală sau de înzare. Se văd niște fântâni arteziene care se manifestă cu apică și porumbei care zboară, adică sincer, mi se pare că este ceva rupt din filmul pe care noi știam despre El Salvador. Deci în momentul de față El Salvador este un cu totul alt, nu numai o altă țară, dar San Salvador a ajuns să fie o destinație, de ce nu, pe care să o includem pe lista călătoriilor. Auzi și apropo, văd un steag acolo jos, tu vezi? Steagul ăla cu roșu, de de acolo în jar, deci e steagul El Salvadorului. Așa. O să filmez cu telefonul, poate. E un steag alb și ăla din stânga este steagul Chinei. În timp ce eram aici în fața Bibliotecii Naționale de aici din San Salvador, am văzut un scris acolo în limba chineză, care scrie ceva de genul asistenția de China, adică cu asistența Chinei. Și aici am văzut steagul care flutură. Ne-am interesat și am înțeles că această investiție a fost realizată împreună cu statul chinez, undeva la vreo 54 de milioane de euro a costat. Dragă Alex, cărțile sunt foarte scumpe. Bine, stai puțin, că aveau și o grămadă de monitoare și de... Foarte, deci construcție, deci sincer, chiar ce s-a realizat aici alături de statul chinez, noi nu înțelegem mai bine geopolitic cum s-a făcut toată treaba asta, dar mi se pare spectaculos ce se oferă oamenilor. Da, mă bucur pentru oameni, pentru oameni. Și chiar păreau super fericiți, îți dai seama, au atâta securitate, intră, citesc, se întâlnesc împreună. Da, spectaculos. Plus că au acces la informații, ați văzut cât de multe chestii faine aveau, iar ei vin aici îmbrăcați ca la eveniment, ca la
cu metrie, da, îmbrăcați Păi se în... întâlnesc cu prietenii. Da, este un rendezvous place foarte tare să vii aici la Biblioteca Națională. Uitați ce loc frumos. Peste tot pe acolo se aude muzică în zare. Deci chiar e un sentiment foarte fain. Iar acum o să ne continuăm călătoria înspre o biserică. Vamonos! Cam așa sunt oameni pe aici pe stradă. Se mai dă câte o mâncărică la porumbei. Vezi doamna aia de acolo ce își relaxează ziua. Mergem pe niște străduțe acum care încep să fie un pic mai așa, mai indirecte, să spunem, pe starea de turistică. Îl avem pe al nostru care iarăși mănâncă. Eu nu înțeleg să acum s-a just. E pe foamete. Își ia suc acum. Deci e un mic pofticios și mergem încolo. Dar asta ne place, că peste tot unde am călătorit ne-am făcut prieteni. Suntem aici pentru o altă piațetă care e foarte aproape de cea din care am venit de la bibliotecă, unde e incredibil cât de mulți oameni sunt pe aici. Plus că poliția, uite, pe femeia asta o controlează, adică în permanență sunt chestii care se întâmplă. Uite, vezi, a controlat la borsete, la nu știu ce. E foarte, foarte prezent toată partea asta de securitate pe aici. Dar nu ne și teamă să ne băgăm acolo înăuntru cât de mulți oameni sunt într-o zi banală. Uite, oamenii se joacă cărți. Oamenii se joacă cărți, da, deci pare un gathering, așa, ad hoc am putea spune, nu? Îți dai seama că noi am venit aici când țara, poți să zici că s-a deschis și pentru oamenii din ea. Da, și exact, practic ce noi tare. putem să asistăm la o schimbare asta în care toți oamenii se adună, probabil Da. că ei sunt acum atât de prezenți, pentru că n-au putut până acum. Da, exact, Și asta de aia se poate, adună da. și joacă cărți și zic, wow, uite și tu ce facem acum pe stradă, știi? Da, extraordinar. Haide, Da. vino, te rog, că se Parcă închide. n-am mai văzut niciodată asemenea întâlniri la un loc. Uite cum joacă acolo cărți, beau cafele. Asta Da. e biserica pe Asta care e vreau biserica. să o Ok, vizităm. intrăm acum. Da, pare că pe dincolo. Ok. Uitați cât de frumoasă este această biserică. E incredibil, n-am mai văzut așa ceva în viața mea, cât de frumoasă este. Ce culori, ce minunat, ce liniște. Vorbesc în șoaptă ca să nu deranjez. Iar vitralele astea sunt absolut superbe. Și mă gândeam, ce crezi tu, știi? Da, pe când vedeam biserica așa Și din... pe bune la asta vrei să mă duci, adică eu vreau să fac live cu oamenii dansând. Vai, Hola. super tare a fost. Hello. All good. Uite aici ce scule are omul. Wow! Ce scule e pregătit aici. Adunarea aici, uite, și încolo dansează oamenii în parc. Și acolo, și acolo. Ce elegante e doamna asta de aici, o vezi? Cu fusta. Și credonează.
Băi, oameni buni și frumoși, uitați-vă ce distracție aici pe străzile din San Salvador. E ceva incredibil, adică oamenii ăștia, uitați-vă la aici ce bucurie de a trăi, incredibil. Ia-zi-mi, stai un pic aici. Ia, dăm telefonul și E incredibil, uite-te la aici. Uite-te și ce bucurie. te ia la dans. Wow! Great! De România. Iasmin a fost cooptată pe ringul de dans. Zi, Iasmin, Ce? ai fost cooptată pe ringul de dans? Aoleu, mi-e rușine. Dansezi cu doamna asta. Oh, no sé cómo. ¿Así? Con ella me de casar. Con ella me de casar. Con mí. Yo voy a ser la madrina. Allá. Está bueno, ¿verdad? Gracias. Gracias, Muchas señora. gracias. Baile muy, muy bueno. Ah, no sé. Mira, yo ando con mi palo. Vengo por las terapias de mi palo. Ah, pero muy, muy. ¿Ah, que sí? Preciosa y bonita. Yo soy la Gracias. madrina cuando sea. Gracias. Gracias, señor. Gracias, ¿Y de señora. dónde vienen? De Rumania. Romania. Señor Padre del cielo, está lejos. ¿Usted baila aquí todo el tiempo? Sí, yo vivo aquí en Sayapanga, aquí donde le dicen la Plaza Mundo. Deja. Bienvenidos entonces y que Dios me los bendiga. Gracias. Gracias. Usted Gracias. también. Niña, mira. Usted no. Sí, Año gracias. nuevo y vida nueva. Yay. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, señora. Buenas tardes. Buenas tardes. Hasta luego. Ce părere ai, mă, Iasmin? Aoleu, nu mai fost încopleșită. Ești copleșită cu atâta... Ai socializat aici deja Ai, la din copleșeală? capul. Deci nu mai pot. Și doamna asta a cântat toate versurile. Deci ea e tot timpul aici, a zis că să mai venim, că ea e aici. Da, da. Deci, practic, pentru oamenii ăștia este un stil de viață, nu? Adică ne-au zis că în fiecare... Ei fiecare zi vin de la 2 până la 6:30, adică atunci când se lasă întunericul. Ei dansează aici în fiecare zi și de aia toată lumea e așa elegantă și așa, pentru că ei sunt pregătiți pentru asta, nu cum ne-a luat pe noi prin surprindere, Da, înțelegi? da, da, da. Fabulos ce se întâmplă aici, adică, sincer, mi se pare incredibil, știi? Dar este și un pic la limită totul, adică sunt tot felul de oameni, e un gathering ciudat, uneori poate chiar grotesc, sunt tot felul de oameni care dansează. Da, că aici era o Aici echipă era un gathering foarte ok, curat, adică. da, dar în rest trebuie atenție, deci ne-am cam luat doza de baia de mulțime și degajăm Doamne, zona. dacă nu ne-a pupat doamna aia, Da, ne-a da, da. îmbrățișat și transpirație și mustăcioara, dar era... Era Doamne. da, fabuloasă experiența pe care am trăit aici. Adică e o Bine să bucurie, fie. e o bucurie. Nu, dar este incredibil cât de mulți oameni sunt pe aici pe stradă. Ei vin aici în centru pur și simplu după serviciu, este ca un fel de loc de promenadă unde oamenii se adună, dansează.
Adică este incredibil cât de mulți oameni sunt aici. E o densitate foarte mare de populație în zona în care ne aflăm. Și așa ce că este în fiecare zi. Mamă, deci suntem în așteptarea unui Uber și uitați-vă în spatele meu domnul care este de la pază. Deci atenție, omul din spatele meu este un paznic banal la o parcare subterană. Și uitați-vă câta trancanet are pe gât. Deci oamenii au aici niște arme incredibile. Deci ăștia nu știu de spray paralizant sau ceva. Au direct dita mai trancanetele. Uitați-vă la el. Incredibil. Deci, oi. Dacă aveți drum pe aici prin zonă, vă recomandăm să veniți și aici la Puerta del Diablo, respectiv la poarta, cum se numește, del Diablo. Nu vreau să vorbesc urât. Da, Puerta del Diablo. Poarta del Diablo. Nu vrem să traducem în traducere libere, să spunem așa. Deci este un loc unde putem să vedem un peisaj absolut superb. Încolo se lasă apusul. Iar aici este zona unde se poate vedea această vale absolut superbă. Aici se poate sta, se poate și admira, se poate și mânca. După cum se poate vedea, este un loc destul de fain unde oamenii se adună, este o zonă turistică. Sunt drăguțe și zonele astea de pe sus, pe unde poți să stai pe partea de sticlă. Iar aici în vale, peisajul continuă să ne surprindă. Ceea ce mi se pare frumos în această zi și în acest apus pe care îl putem prinde aici este faptul că orașul este desfășurat pe multe coline, după cum se vede în spatele meu, și peisajul chiar te lasă fără suflare, mai ales că în zare acolo este și un vulcan, care nu știu dacă se vede aici unde arăt eu cu degetul, este superbisim aici. Cert este că a fost o zi, ați văzut, plină de distracții, de întâlnit oameni, de locuri vizitate. El Salvador și mai ales în special San Salvador este o zonă pentru noi total neașteptată, unde ați înțeles care este istoricul acestei țări și a acestui oraș. Am trecut de la agonie la extaz, am văzut de la clădiri futuriste la tot felul de zone pe care le-am explorat și de aici cred că o să mergem să mâncăm ceva și probabil că o să ne retragem. Până data viitoare noi vă salutăm cu foarte mare drag de aici din El Salvador și vă mulțumim că sunteți alături de noi. Nu uitați să lăsați like-ul și subscribe-ul pentru care vă mulțumim din cap. Numai bine, ne vedem în următorul vlog.